Bună, sunt Denisa și... Bună, sunt Ioana și aia e Denisa. Nu e sunt Ioana și aia e Denisa. Aș face un bang! E vlogul meu. E vlogul meu! E vlogul meu! Și e vlogul meu, că pe mine mă cheamă Ioana. Bă. Hai să începem cu Vine. Ia ceva. Nu atât de lung. Nu să duc în paște. Au, capul meu. Ok, totul va fi bine. Sunt bine. Sunt foarte bine. Sunt bine. Dar mă doare capul în mână și cred că mi-a avut un picior. Dar în rest sunt bine. Bani să-mi iau acum? Da. Nu s-o găsesc. Te rup curul și piciorul. Și bună. Capul cu tine, ridicam. Deci că o duc la spital. Bună, dă-te! Dă-te! Dă-ți capul! O să-ți fac roata. Da, am făcut roata, mami! Fraierilor. Nu spune așa, bani! Ce foarte să nu mai eu, numai eu. Și Denisa mare, ce bani? Gaga. Denisa, dacă ne vezi, să știi că Ioana e un bebeluș. Gaga, gaga. Aveți, eu am un slogan pentru noi două. Deni, știu că poți, ești mai tare decât toți. Eu știu că poți, ești mai tare decât proști. Decât toți, decât proști. Decât toți, decât proști. Mai da, pentru că Denisa cântă. Deni, știu că poți, ești mai tare decât toți. Decât proști. Decât toți, hai mai repede. Cucu, gaga. Un videoclip mai lung. Și termină! Astfel că prea mai atem! Da? Arătăm ceva care nu era moții. Ok, Ioana, stai să vezi că sunt și întreg. Așa mi-am făcut și mie. Eu nu am făcut eu așa, eu am făcut așa, ca un L.
ce șansă? De-a făcut cu mijlocul. Așa și... S-au sparat. Da. Nu știu de ce... Hai să vedem ce face. Despre nu vine niciodată să stau la tine. Și cam așa a fost tot.